hai să termin iarăși cu banii aici. Și acum o să facem cum se numește un videoclip aici, adică pun aici un 2, adică pun aici un 2 aici jos și trebuie să pun toți 2 aici, așa. Ăsta e 2, da, 2. Ai înțeles? Și fac grupe. Hai să strângem 100 de like-uri, nu, 150 de like-uri, 150 de abonați, 150 de clopoțele să avem pe videoul ăsta, mai că doar să primiți notificări de la mine și hai să începem. Să faceți voi dacă vreți, parcă asta, să aveți o pușculiță cu mărunți și începem. Haide. 2, încep cu 2. După aia curentăm, numărăm, nu-i numărăm, dar vedem câți, dacă numărăm, cât bani sunt la 2, la 6, tot. Aici o să fie colecția de 2. O să le mut camera asta până când terminăm cu 2. Nu că nu vedeți voi bine, nu așa? Așa mai bine. Hai să închid draperia asta. Că nu vedeți așa bine. E zi afară. Așa, e mai bine? Hai. Aici e partea cu 2. Vedeți, acolo sunt 2. Avem și cu 10, ce crezi, frate? Cu leu, înseamnă că sunt 10. Asta e. Nu e. Am găsit 3 de 2. Am mult bani de 2, frate. Sunt bogat. M-am uitat, pot să trăiesc, frate. Nu glumă, pot să trăiesc cu bani. Uite că spunem de 2, adevărat, nu foarte. Bă, dar nu cred că sunt. Da? Să te... Ce mulți sunt aici? Sunt 1, 2, 3, 4, 5, nu știți că mulți sunt aici. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27. Sunt și am eu început challenge-ul. 2-3 minute am durut. Nu am făcut să fac asta. Care-i numărați tavolor, că voi știți. Mamă, mai am puțin. Hai, mai am câteva. Am fost cam mulți. Nu-i nimic pe aici. Nu-i nimic. Fac eu așa că și-am place. Hai să începem. Am găsit unul de România. Ăștia așa sunt doar ăștia așa. Ăștia așa sunt o liră. Așa, dar care ăștia așa nu sunt o liră. Sunt, vedem noi, că știu, poate. Nu. Avem o liră 100 de lire. Da, acum.
Așa pune și toată colecția. Leu așa. Ăstea. Ăsta cu fără asta. Un băiat. 10 lire. Să căutăm. Punem cu toți în mână cu 2 și când terminăm. Înainte că nu mai este cafea în mână. Nu am mai cafea, dar m-am vrut. Avem și cu 20. Am terminat! Cu 2. Nu. Cam atunci, hai să numărăm cât aveam. 1, 2, 3, câți 2 aveam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Revin acum. Guys, am întrebat-o pe mine, mami, cât înseamnă 47 de 6 și tu știi cât înseamnă 3 lire. Hai să facem cu 20. Hai și start. Hai să facem cu 20. Am găsit 2 de 20 până pe ăsta. La 2. Că era... Vedeți? Vedeți aici? Hai că vedeți. Vedeți. Eu caut doar de 5 pe acolo. Nu cred că avem mulți. Mamă, 20 ăsta. 20, am găsit unul de 20. Cred că doar 3 avem aici. Ce facem? Vedem mai. Sau le punem aici. Le punem aici să le vedem bine. Hai să le punem. Atunci avem, frate. Nu mai sunt. Uite, mai era unul cu 2, mai sunt? Nu, mai era unul cu 2, vezi? Punem și asta-i. Hai. Că nu mai avem. Hai să începem cu 5. 5. Uite că 5 sunt. O vreau 5. Mamă, uite câte fac! Țin o mână, vă asalt. Vedeți voi ce am deja. Astea sunt toți 5.
Bă, da, cred că ne ia ceva să le toți 5 ăștia. Uite, mai am găsit un 20. Nu am găsit. Toți banii ăștia nu am găsit pe 20. Să vedeți cam care am 3 rente tot. Stai că mă scarpin pe spate. Nu știi că sunt aici. Mă duc la final. Mamă! Gata, mai câteva. Mai câteva, frate. I-am terminat. Mamă, hai să numărăm câți avem de 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, nu am 49, 50, 51, 52. Revin, gata, avem 4 grupuri, uite, 1, 3 avem. 1, ăștia, avem doar 4 cu 20 și câți sunt? 20, 40, 60, 80 de pic în 4 ăștia. Vedeți? Și a doilea am aici 2 lire jumate și 3 lire. Asta cred că uite. 1! Nu 10, hai să luăm 10 pi. Asta să luăm 10 pi din 10. 1 la sfârșit. 10 pi. 10, 10, 10. L-am luat strat, că nu aibă niciun alt aici. Aici punem asta. Hai că punem aici. Hai să nu răcă să vezi cât. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Am un pi! Am un pi! Am o liră! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am o liră! Că sunt din 10, am o liră! 3, 4, 5, 6. 6 lire. Avem 6 lire. Nu, și o iar jumate. Hop, și o iar 80. Yes. Avem o 7 lire jumate. Avem 7 lire jumate până acum. Uite încă unul ce avem 90. Și terminăm și cu ăștia. Cu toți aici sunt ăștia. Hai să marcăm, sunt de 1. 1, 2, 3, 4, 5. Hai, revin când termin să număr. Avem 74 de ăștia. De 1. Și în total avem 8 lire. Pa, pa, ne vedem mâine. Nu uitați să dați un like, vă abonați, clopoțel, pa, să primiți notificări de la mine. Pa!